Salut, prieteni! Sunt Aniela și astăzi luăm o pauză. Nu la propriu, bineînțeles, ci vom încerca să descoperim cele mai bune oferte de divertisment, astfel ca după o zi încărcată de muncă, de stres și alergătură să aflăm noi variante de a fi ascendenți și de a ne redescoperi pe noi înșine. Nevoia de a ne relaxa este un imperativ, dar ce opțiuni avem pentru a ne destinde? În timp ce unii dintre noi privesc viața ca pe un șir de distracții, pentru alții viața înseamnă doar muncă și responsabilitate. Care este varianta de echilibru care ne conduce spre un stil de viață sănătos și satisfăcător? Împreună cu invitații mei de astăzi încercăm să răspundem acestor întrebări. Am alături de mine pe Cristi, primul nostru invitat. Bine ai venit în emisiune, Cristi! Bine v-am găsit! Cristi este student la asistență socială, pasionat de muzică și știu că îi place, din câte mi-a povestit el, îi plac excursiile pe munte. Unul dintre visele lui este acela de a putea la un moment dat în viață să cânte într-o formație care, de ce nu, să fie recunoscută pe plan național și internațional. Succes! Mulțumesc. Cea de-a doua invitată, Paula. Paula, bine ai venit și tu în emisiune. Studentă la asistență socială, îi place să citească, îi place muzica și are un vis. Acela ca la un moment dat să poată să înființeze o casă de copii. Succes și ție! Mulțumesc! Alex, student la informatică, la fel pasionat de muzică. Alex cântă la chitară și are un vis, haideți să vi-l spun. Visează să se căsătorească cu o domnișoară cu ochi albaștri. Tema emisiunii de astăzi, divertisment, cum ne relaxăm, cum ne distrăm. Înainte totuși de a afla răspunsul la întrebare, haideți să vedem cum se distrează și alți tineri. Distracția, să mă simt bine, mai ales eu, să fiu într-o ambianță plăcută. Da, să-mi petrec timpul cât mai plăcut, să mă relaxez. Să merg să dansez, să mă întâlnesc cu prieteni, să stăm la o poveste. Mod de a mă relaxa, să fie și util. Și plăcut în același timp. N-aș putea să spun, deci un mod de distracție, neapărat discotecă sau ieșire undeva la un restaurant sau... Deci ne întâlnim în familie, la noi sau la prieteni în weekend și ne distrăm împreună. Ascultăm muzică, mâncăm sau ne uităm la televizor, povestim. Distracție, mai multă cultură. Adică cunoaștere, tot ce presupune cărți, revistele, cultură generală de... literatură, un joc de gândire, șah, ceva și puțină distracție în adevăratul sens al cuvântului, cu prietenii. Dacă ar fi să definim distracția, atunci trebuie să mergem la în mod normal la semantică și la lucrurile care sunt de începutul. Și lucrurile de început ar fi, în primul rând, se leagă de, vine acum în limba franceză, se divertir, deci a se distra. Practic nu a se distra, ci a face ceva altceva decât ceea ce face în mod normal. Deplasarea merge spre zona care englezii o numesc hobby. Ce înseamnă hobby? În limba română e destul de greu de definit acțiunea hobby, pentru că foarte mulți spun, domnule, când îi spui la hobby-uri, chiar și într-un CV, într-o prezentare personală a cuiva, când se întâlnește cu întrebarea hobby-uri, nu prea știe ce să spună. Fie spune lucruri care le face, să zicem, o dată sau de două ori pe an. Patinaj sau pescuit sau... Din contră, ideea asta este a prelucra acel lucru, de fapt este o investiție de timp într-un alt palier, cu un alt randament, cu, să zicem, cu un interes poate egal cu ceea ce face în lucrurile serioase. Și, de fapt, asta vreau să ajung să spun. A te distra e o problemă serioasă. E o problemă de randament extraordinar. De fapt, e deplasarea într-o altă zonă, care oferă confort. Asta înseamnă, de fapt, distracție. Distracția, să mă simt bine
prietenii mei, nu contează unde, oriunde, numai să ne simțim noi bine. Înseamnă să merg într-un club cu prietenii, să plecăm la munte, eu știu, mai multe părți. Merg într-un club, dansez, eu știu, cu o prietenă. Muzică, dans, discotecă. Am revenit în platou la tema emisiunii noastre, divertisment. Ce faceți voi în timpul liber? Care sunt modalitățile prin care voi vă distrați? Hai să începem cu Paula. Un mod de a mă relaxa este cititul și, bineînțeles, ascult muzică de multe ori, dar a petrece timpul liber în cel mai mult îl petrec cu prietenii. Realizăm tot felul de ieșiri, ori la bowling, ori mergem la un film sau acasă la careva dintre noi. Realizăm așa o mică petrecere între noi în care să mai povestim, să mai discutăm diverse subiecte. Cât este de importantă și dacă este importantă distracția în viața noastră? Cristi, ce părere ai? Personal, cred că e foarte importantă pentru că în tumultul vieții, chiar dacă suntem tineri, suntem ocupați în diverse lucruri și în diverse lucrări și să avem un timp în care să ne destindem și să ne relaxăm, cumva ne reînvigorează viața și prin diferite lucruri, cum a spus Paula, cu prietenii sau mergând la un club, cred că este foarte bine să facem lucrul acesta. Alex, tu ce părere ai? Care e rolul divertismentului în viața ta, de exemplu? Rolul divertismentului este unul foarte important, pentru că dacă aș fi supărat tot timpul și nu mi-aș mai descreți fruntea, aș muri mult mai repede. Rolul divertismentului este important pentru că trebuie tot timpul să încerci să te relaxezi cumva după stresul zilnic, după toate problemele pe care le ai pe cap și merită pentru că chiar e eficient. Cred că toți ați întâlnit fraza următoare. Ai 20 de ani, ar cam fi cazul să fii matur, să te comporți ca atare și tu, de fapt, te joci și te prostești ca un copil. Ce părere aveți? Joaca este doar pentru copii? Eu cred că n-are vârstă, joaca. Și la o vârstă destul de înaintată poți să te joci și poți să intri în atmosfera aceea de copil, nu știu. Și eu mă joc foarte mult cu nepoata mea și îmi face plăcere și chiar nu mă simt ridicolă în asta. Chiar simt că trăiesc și îmi dă viață. Care ar fi, să zicem, variante de divertisment în generația noastră sau în societatea noastră? Într-un cuvânt, cum ne putem distra la vârsta noastră? Cristi, cum te distrezi tu? Înainte de asta aș vrea să spun că una e jocul de copil care l-ai în copilărie și alta e joaca pe care o ai la o vârstă de 20 de ani. Personal îmi place să merg la un film, la un film bun, de calitate. Îmi place să cânt foarte mult pentru că prin asta mă relaxez și prin asta mă eliberez. Îmi place să ies cu prietenii, să ies cu prietena în oraș. Este un mod în care mă relaxez eu. Hai să vedem cum se distrează o fată. Cred că simplu fapt de a sta la taclale cu fetele e un mod de relaxare. Pentru că oarecum uiți de toate grijile zilelor, zilei și încerci oarecum să, nu știu, să te bine dispui cu fetele. Alex, fetele sau băieții la taclale. Cum se distrează băieții? Băieții? Păi băieții de obicei stau ce stau și se gândesc, hai să mergem la un fotbal. Dar sunt și alte metode de distracție. Spre exemplu, mie îmi plac chestiile așa puțin mai nebunești, care implică curaj, zic eu. Adrenalina? Vara asta, da, adrenalina. Am sărit de pe poduri în apă. Wow. Și, dar nu numai asta. Dacă sunt obosit sau așa, prefer să stau acasă și să mă joc pe calculator sau să citesc. Deci am înțeles că câteva dintre modalitățile de divertisment implică, eu știu, plimbări, film, taclale cu fetele, fotbal, sportul, tot felul de activități. Ce părere aveți de privitul la televizor? E un mod de a ne relaxa? Depinde la ce te uiți. Pentru că te poți relaxa uitându-te la o emisiune bună, uitându-te la un film sau ascultând niște muzică bună la televizor. Asta este un mod de a te relaxa. Credeți că există distracții bune și distracții greșite? Sigur. Dă-ne câteva exemple, Cristi. Distracții bune, cele care deja le-am menționat, care implică normalul,
Deci nu, să nu ieșim din anormal. Ce înțelegi tu prin normal? Prin normal înțeleg o viață echilibrată, o distracție echilibrată, nici să fiu sobru tot timpul, dar nici să fiu vesel, vesel în ghilimele, din cauza unor substanțe, să zic așa. Paula? Distracție în sensul negativ, văd genul de petreceri la care întreci limita, oarecum. Se ajunge la droguri, la alcool, muzică tare, destrăbălare, nu le găsesc rostul, chiar nu le găsesc. Adică nu cred că e un mod de a te distra. Poate pe moment simți o satisfacție anume, dar mai apoi nu cred. Iar o destindere normală, sănătoasă, cred că o ai atunci când îți cunoști limitele și știi până unde poți să mergi. Cred că fiecare avem, oricum fiecare avem principii și ne ghidăm după principiile pe care le avem și făcând ceva extravagant, știm că ne-am face atât nouă rău, cât și celor din jur, care ne iubesc. Și... Am discutat despre divertisment, despre variante de divertisment, despre variante greșite și bune. Hai să putem, la un moment dat, tot distrându-ne și distrându-ne, divertismentul poate să ne influențeze într-un mod negativ? Există consecințe ale metodelor de divertisment pe care le aplicăm în viața noastră? Alex, ce părere ai? Da, eu cred că trebuie să ne distrăm cu puțină responsabilitate, așa, adică după ce ne distrăm să mai fim același om ca și înainte de a ne distra. Trebuie să ne distrăm în anumite condiții sau limite, pentru că distracția, nu la maxim, ci distracția prea multă te obosește. Te obosește și, și psihic, și fizic, și în toate felurile. Alex vorbea de responsabilitate. Credeți că distracția implică irresponsabilitate și imaturitate? Din partea unora, da. Odată ce consum droguri, ești irresponsabil, nu? Pentru că știi substanța, de substanța respectivă ce rău îți poate dăuna și normal ești responsabil atât ce o folosești. Sau alcoolul folosit, băut în mod exagerat. Cum poți să selectezi? Ok, distracția asta ar fi bună, mi s-ar potrivi sau distracția respectivă ar fi greșită? Cristi? Paula a menționat mai devreme despre principii și cred că fiecare om și fiecare tânăr a ajuns la o vârstă cât de cât matură, deja și-a creat niște principii și sper că principiile sunt bune și dacă se ghidează după principiile pe care și le-a creat până în momentul acela și sunt bune, cred că distracția este în limita normalului și este bună. Că tot am afirmat aici despre principii. Cristi, dă-ne câteva exemple despre principiile după care tu, hai să zicem, îți selectezi chiar metodele de divertisment. Să mă gândesc la ceva foarte, foarte evident, la o petrecere. O petrecere care știu că ar putea să meargă dincolo de limita normalului și să se meargă la alte lucruri. Am un principiu de a nu trece dincolo și cred că atunci când vine momentul în care observ că lucrurile merg într-o altă direcție decât le am eu în mine, sunt gata să mă opresc. Paula, cât crezi că ne influențează televiziunea și mass media în alegerea variantelor de divertisment? Ne influențează foarte mult. Pozitiv, negativ? Mai mult cred că negativ, deoarece se difuzează foarte mult ideea de distracție, uitând de tot, făcând distracția la maxim. Și în ziua de astăzi se propagă foarte mult acest... Ideea de carpe diem? Da. Okay. Hai să vedem și varianta cu un teatru, un spectacol. Alex, ce părere ai? Mama mea lucrează la un teatru și m-a invitat de multe ori la spectacole și mi-au plăcut. Chiar sunt acte de cultură, piesele de teatru și eu zic că merită, mai ales pentru tineri, să în zilele de astăzi să meargă la teatru sau la operă, zic eu, pentru că nu prea se mai citește în zilele de astăzi și nu prea mai este timp pentru citit și pentru făcut cultură generală, ca să zic așa. Și o piesă de teatru, zic eu, durează 2 ore maxim, o oră jumate, nu ia prea mult timp
și poate fi foarte nostimă sau îți poate imprima niște idei foarte profunde care să-ți placă. Eu zic că nu e nicio problemă în a merge la teatru. Înainte de a continua discuția, să urmărim materialul următor. Ce fac tinerii? Fie că fac sport, și nu mă refer aici la paleta de cât de normale sau cât de extreme sunt modalitățile de mișcare, fie fac un alt gen de mișcare, care de fapt, în sensul mundan al cuvântului, se întâmplă cel mai ades. Ies afară după ora 9, da? Ca să mai scape de mediul constrictiv familial, nu? Se duc în discotecă, unde fac mișcare, combinată cu alte lucruri. Deci un kit, să zicem, separat, care îl înseamnă formatul, care îl oferă formatul de discotecă. Înseamnă acolo un brum, un zgomot cât este, mișcare cât se poate, dacă e foarte aglomerat, și mișcare limitată. Cred că de fiecare dată, chiar și divertismentul sau chiar și distracția asta, presupune o anumită limitare. Deci niciodată nu ai ca și întreg. Asta e foarte rău, se poate întâmpla. Timp liber la român, hăt, cât vrei. Mai ales la cei care sunt acei nefericiți ai sorții care au fost alungați din locul de lor de muncă. O, asta e o altă patologie. Și atunci ce face omul? Se refugiază în mass media, în produsele media. În speță care? Televizor. Cine se uită cel mai mult la televizor în lumea europeană? Ia ghici. Românii. Cât? 4 ore și 40 minim. Deci asta e estimarea în cursul zilelor de săptămână. Și 6 ore și ceva în sfârșiturile de săptămână. Ce înseamnă asta? Patologie indusă la nivel de stat. Primul lucru care a devenit realizabil occidentalizarea României a fost introducerea cablului în fiecare casă. Ajunge să fie o religie din liber. Ajunge să fie o religie divertismentul. Vrem să ieșim din ale noastre și de fapt dăm în tot între ale noastre spuse altfel și poate mai patologic în anumit sens. Poți să te distrezi dacă nu ai bani sau nu ai prieteni? Depinde. Dacă ei să ai bani să te distrezi, să te duci undeva cu prietenii să mănânci ceva, să bei ceva. Dacă n-ai bani, te duci la un fotbal. Dacă nu are bani, se poate distra. Dacă nu are prieteni, cred că mai greu, că singur. Eu nu prea văd distracția de unul singur. Cel puțin 5, așa se zic. Fără prietenul, fără banda. Dacă nu ai prieteni, poate te mai poți distra, dar oricum foarte puțin. Dar fără bani, nici într-un caz. Poți să te distrezi, dar banii sunt în mijloc. Cum să te distrezi dacă nu ai bani? Unde să mergi? Poți să te distrezi undeva acasă, mai cu mai puțin bani, dar în general distracția costă, dacă vrei. Posibilitățile cred că ar fi foarte limitate. Și fără prieteni nici într-un caz, deci cum să te distrezi singur? Sunt multe lucruri care poți să le faci. Poți să te plimbi, poți să faci sport, de exemplu, care nu costă să alergi sau să joci în fotbal. Să stai să atârni în baruri, nu cred că mai e o distracție chiar așa de tare. Bani am tot timpul, am și prieteni, da, mă pot distra și fără bani și fără prieteni. Știu să mă distrez. Fără prieteni, nu, categoric, nu. Eu n-aș putea, sincer, nu. Și fără bani, nu cred. Am revenit în platou la discuția noastră despre divertisment. Am aflat care ar fi sursele de divertisment. Am aflat că divertismentul este chiar binevenit în viața noastră. Ce părere aveți? Se pot distra doar cei care au bani sau și cei care, să zicem, un studențel care poate are o bursă mică sau poate că n-are și n-are bănuți foarte mult? Se pot distra și cei fără bani? Văd că toți zâmbiți. Alex! Eu zic că da, contează acum cum vrea să distreze fiecare. De exemplu, dacă cine vrea să se distreze cu banii, trebuie bani. Dar există și modalități de distracție fără bani. Dă-ne câteva exemple. Cum te distrezi tu fără bani? Fac sport sau mă joc jocuri cu prietenii mei sau mă joc pe calculator, nu știu, acum trebuie să ai bani să te iei calculator. Da. Și ne reîntoarcem la problema banilor. Nu știu, da, ar fi o problemă asta a banilor, dar numai uneori. Nu știu. Hai să vedem la Paula, fetele, cum se distrează fetele fără bani? Eu cred că se poate și fără bani. Dă-ne exemple. O plimbare prin parc, o ieșire prin oraș. Noi, fetele, avem obiceiul să facem shopping, dar cum așa? Fără bani.
Da, fără bani, privim, doamne, în ce e și apoi... Deci ați auzit, băieți, fetele fac shopping fără bani, doar da, să uită. Se poate. Ne uităm la micile chiciuri pe care le vedem prin oraș, să mai vedem ce mai apărut nou. Nu trebuie neapărat bani ca să poți să mergi prin oraș, prin magazine. Acasă facem ceva dulce din ce avem pe acasă și ne distrăm privind o emisiune de la televizor sau poate un film care se difuzează pe un program TV. Și cred că se poate. Consider că se poate. Cristi, tu cum te distrezi fără bani? Sau poate tu ai bani? Ba, cred că te poți distra și fără să ai chiar niciun leu în buzunar. Dacă Paul a vorbit despre fete, hai să zic eu despre băieți. Cred că băieții tot se pot duce să se uite, cred că la mașini, la calculatoare. Cei electronice? Privitui fără bani. Privitui fără bani. Doar prin simplu fapt că sunt împreună este un mod de a se distra. Și la fel, cred că plimbările prin parc. Dar ce faci iarna? Iarna? Te plimbi prin parc? Te poți plimba prin parc, de ce nu? Aer curat, aer rece, face bine, bătaie nu? Bătaie cu zăpadă. Dacă iarna. Avem zăpadă. Deci am ajuns la concluzia că nu doar cei cu bani se pot distra. Ne putem distra și noi, să zicem, cei fără bani. Da, dacă ne adunăm cei fără bani și zicem, hai să ne distrăm, pe o să reușim, da. Trebuie să fii creativ și vei reuși. Deci e importantă creativitatea. Da. De ce altceva mai ai nevoie ca să te poți distra fără bani? Să fii spontan. Ok. Creativitate, spontaneitate. Simțul umorului. Simțul umorului, Alex? Păi, în primul rând, ca să te distrezi fără bani, trebuie să nu ai bani. Da. Și restul, eu zic că din relațiile cu prietenii se trage de la sine. Ce ne aduce divertismentul? Că tot am discutat despre cât este de important divertismentul în viața noastră. Ce ne aduce de-l căutăm cu atâta ardoare? Bună dispoziție. Relaxare. Poate și fuga de stres. Poate să fie. De rutină. Da. Unii cred că Dumnezeu este un polițist care urmărește fiecare mișcare greșită pe care o facem. Să fie acesta adevărul? Să urmărim ce părere au tinerii despre aceasta. Care crezi că e părerea lui Dumnezeu vis-a-vis de distracție? Depinde dacă... În cum te distrezi. Nu pot să știu care e părerea lui Dumnezeu. Nu pot să spun. Părerea mea e că Dumnezeu nu ne interzice, dar să avem grijă cum ne distrăm și în ce fel și unde ne distrăm și cu cine și... Așa, dar nu ne interzice. Toți suntem tineri, eu cred că înțelege că suntem tineri. Care e părerea lui Dumnezeu vis-a-vis de distracție? Vis-a-vis de distracție? Eu știu. Că n-ar trebui să toată ziua bună ziua la distracție sau nu, să fii mai cuminți, mai liniștiți. Să faci totul, dar până la o anumită limită. Și cu anumit bun simț și care implică și unele principii care le are fiecare. Nu cred că prea bună. Drăguț, Dumnezeu și distracție. Nu, în niciun fel sau de nicio formă nu putem spune că Dumnezeu este împotriva distracției sau un căpcăun din ăsta care pune omul la muncă. Chiar porunca respectivă spune, e în setul respectiv. 6 zile să muncești și a 7 să te odihnești. Te odihnești pe tine, dar te odihnești de fapt în El, în Dumnezeu, pentru cei care înțeleg noțiunea. Odihna în El e cu totul și cu totul. Dumnezeu însuși este odihna. Aia nu înseamnă că Dumnezeu stă pe canapea și nu face nimic și a făcut un program de televiziune de cablu în care se zăpuie cu telecomanda. Nu e vorba de așa ceva. Sau are foarte multe monitoare și monitorizează tot ceea ce se întâmplă pe pământ. Nici vorba. Spiritul activității este Dumnezeu. Odihna, iarăși, poate, trebuie să fie ceva activ. Înseamnă ideea de hobby despre care spuneam. Trebuie să te muți din ceva într-o altceva care e la fel de plăcut, poate la fel de dinamic, poate mai dinamic și să ai în permanență factorul ăsta de a păși într-un alt tărâm. Depinde de distracție, cred. Părerea Dumnezeu, nu știu, cred că vrea să ne distrăm, nu? De ce nu? O viață avem. Că este permisă și că este ok să te distrezi atâta timp cât ești într-o anumită limită. Dacă Dumnezeu a făcut oamenii, a făcut ca să se și distreze. Cred că trebuie să ținem cont de ce îi place al Dumnezeu, că ține și el cont de ce ne place nouă. Am revenit în platou la întrebarea, consideră Dumnezeu un păcat distracția? Ce părere aveți voi?
Eu zic că nu. Cred că atunci când îți cunoști limitele, revin din nou la limite, știi să te distrezi în așa fel încât să nu-L dezamăgești nici pe Dumnezeu și nici pe tine. Și atunci când l-ai în viața ta pe Iisus, inevitabil trăiești după standardele lui Dumnezeu. Și te distrezi în așa fel încât să nu-ți dăunezi nici ție rău, dar nici lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu suferă pentru fiecare greșeală pe care noi o facem. Cristi, ce părere? Este distracția un păcat? Nici de cum. Aș vrea să apelez la un exemplu biblic. Domnul Iisus Hristos, când a trăit pe pământ, când și-a început lucrarea, Biblia menționează că a mers la o nuntă, nunta din Cana. Știm că nunțile evreiești nu sunt niște nunți care stai în banca ta și doar mănânci, ci sunt niște nunți unde este distracție, unde este veselie, pentru că doi oameni sărbătoresc unirea lor și cred că Domnul Iisus nu avea ce căuta acolo dacă nu avea în El acest spirit să se distreze. Eu chiar mi-l imaginez pe Iisus un om activ, un om plin de viață, care s-a jucat cu copiii, a petrecut mult timp cu ucenicii. Nu pot să-L văd ca pe un om care a stat supărat, îngândurat și nu s-a distrat. Și din contră, a fost plin de viață. Alex? Da, Paula a spus despre limite. Trebuie să ne încadrăm între anumite limite. Eu zic că limitele, bineînțeles, le stabilește fiecare persoană în raport cu Dumnezeu. Și atunci când sunt încălcate, eu zic că atunci ar fi un păcat distracția. Însă limitele sunt foarte puține, zic eu. Adică există mai multe posibilități de a te distra decât de a te distra după limite și de a te distra în mod anormal și prostesc. Am discutat astăzi despre divertisment. Am aflat rolul lui Dumnezeu chiar și în latura aceasta vieții noastre, a relaxării, a divertismentului. Înainte de a pune capăt acestei emisiuni, vreau să vă rog să spuneți un ultim gând, să transmiteți un mesaj celor care ne privesc în aceste momente, ca de la tânăr la tânăr. Și am să încep cu Paula. Având o relație cu Dumnezeu, inevitabil trăiești după standardele lui Dumnezeu și ai anumite principii pe care ți le insuflă Dumnezeu. Și cred că cunoscându-te și având o relație bună cu Dumnezeu, vei ști cum să te distrezi. Alex? Este un lucru natural să te distrezi având o relație cu Dumnezeu și Dumnezeu nu pune opreriști la distracție. Dumnezeu are anumite principii pe care ar trebui să le respecte toți oamenii și eu zic că în conformitate cu aceste principii ale lui Dumnezeu trebuie să se realizeze și distracția. Cristi, un ultim gând. Am început cu tine, finalizăm cu tine. Fiecare tânăr să nu uite că Dumnezeu vrea ca oamenii să fie bucuroși, vrea să fie fericiți, să se bucure de viața pe care El i-a dat-o, dar să nu uite că la final fiecare om va da socoteală pentru tot ceea ce a făcut pe pământul acesta și să trăiască în așa fel când va veni în fața lui Dumnezeu să nu plece capul, ci să stea drept și să spună: da, am trăit așa cum trebuie înaintea lui Dumnezeu. Vreau să vă mulțumesc pentru participarea voastră în emisiune, vreau să vă mulțumesc pentru gândurile și ideile pe care le-ați transmis. Ați văzut vreodată o mașină în parcare al cărei motor este încă în funcțiune? Adesea și noi ne găsim în situații similare. Ar trebui să ne deconectăm, să ne relaxăm pur și simplu. În schimb, noi alegem să fim în priză în continuare. Timpul care ar putea însemna odihnă pentru noi este de fapt tot un consum. Am văzut astăzi că opțiunile de divertisment care ne stau la îndemână sunt multiple. Rămâne doar să identificăm și să alegem lucrurile care aduc cu adevărat împlinire personalității noastre și să le înlăturăm pe cele care ne deteriorează. Un lucru este clar, fie că lucrezi, fie că te relaxezi, adevărata împlinire o găsești lângă Dumnezeu. Deci, prieteni, rămâneți în formă și fiți ascendenți!